s-a întâmplat? Deci, între Casa de Cultură a Sindicatelor și Societatea Credo Resort a existat un contract de închiriere. Nu a existat pentru că el este reziliat, motivat de neplata tuturor datoriilor în conformitate cu clauzele contractuale, chirie și utilități. Ăsta este motivul esențial pentru care Casa de Cultură astăzi nu are curent electric, așa cum dumneavoastră constatați personal aici. Pe de o parte. Pe de altă parte, s-a încercat concilierea cu această societate, au fost invitați, s-au prezentat miercuri 3 noiembrie aproximativ pentru conciliere, au luat un exemplar din procesul verbal, promițând că se întorc joi cu o soluție de stingere a datoriilor, lucru care nu s-a întâmplat, iar vineri noi am procedat la sigilarea spațiilor și faza acestora. Astăzi, 6 noiembrie, 5 noiembrie, îmi dau seama cât suntem, societatea, prin violență, prin atât la adresa directorului instituției, cât și a agenților de pază, prin efracție, au spart, înțeleg, lacătele, încuietorile rupte, ușile și au pătruns în spațiu. Din acest moment urmează să ne adresăm organelor de cercetare penală și vă vom comunica soluțiile. Sunt avocat Ghidana Melania, apărătorul angajat al Casei de Cultură a Sindicatelor.